Slava lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slava împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Ceea ce împărtășesc cu tine acum, dacă voi reuși să mă exprim cum trebuie, vei înțelege, îți va fi și mai clar de ce, deși suntem în vremea unde trebuia să vedem mâna lui Dumnezeu făcând lucruri extraordinare, de ce suntem, le vedem rar, de ce sunt rar. Și vei vedea că nu este pentru că Dumnezeu vrea să fie rar. La fel cum în vremea lui Samuel, dacă mergem în cartea lui Samuel, în vremea preotul Eli, vedenile, Biblia zice, erau rare. Și aș vrea să-ți arăt un lucru în acel text. Să vedem un lucru în cartea lui Samuel. La început, Biblia zice Samuel, capitolul 3, tânărul Samuel sluja Domnului înaintea lui Eli. Cuvântul Domnului era rar în vremea aceea și vedenile nu era dese. Tot pe vremea aceea Eli începea să aibă ochii tulburi și nu mai putea să vadă. El stătea culcat la locul lui. Cum ți-am mai zis, Biblia este o carte spirituală. Când Biblia zice preot Eli avea, tocmai în perioada când vedenile erau rare, ți se vorbește că Eli, vederea lui era tulburată. S-ar putea să te gândești că se referă la faptul că îmbătrânit. Păi dacă îmbătrânit, când cineva îmbătrânește, nu e doar vorba de vederea care slăbește. De ce Biblia nu zice, de exemplu, și îl dura spatele? Dacă era doar să vorbească de faptul că îmbătrânit, de ce nu zice, de exemplu, nu știu, îi dura oase? Dar singurul lucru care menționează Scriptura vorbește de vedere dintr-o parte și vorbește de faptul că preotul, liderul spiritual, prin care trebuia să vină vedenile, are ochii tulburi. Deci îți arată de ce vedenile nu erau dese. Nu pentru că Dumnezeu nu vroia, dar instrumentul prin care Dumnezeu avea să aducă vedeni avea ochii tulburi. Deci sunt lucruri care nu se întâmplă pe pământ, nu pentru că Dumnezeu nu vrea, dar pentru că instrumentul, calea, canalul prin care Dumnezeu avea să facă acest lucru, e o problemă la nivelul instrumentului. E o problemă la nivelul canalului. Asta este un lucru extraordinar care trebuie să-l înțelegem. Dacă acest text nu te convinge, poți să te duci la text care de multe ori ți l-am prezentat, 2 Împărați, capitolul 6, când prorocul Elisei zice, aduceți un cântăreț cu arfă. Apropo, săptămâna asta o să fie sâmbătă, da? Avem această întâlnire. Dacă poți să vii, vino. Dacă nu poți să vii, vino. Da? Nu este exclusiv doar pentru cei care au fost la 40 de zile. Dar oricine vrea să laude pe Domnul, poate să vină, ești binevenit. Dumnezeu să te binecuvânteze. Deci, în acel text, aduceți un cântăreț cu arfă, vedem clar că Dumnezeu avea un cuvânt pentru acel popor.
Dumnezeu avea un cuvânt pentru acei 3 împărați care au venit. Problema era instrumentul. Problema era canalul care era foarte supărat. Și în supărarea respectiv, nu putea să vină mâna Domnului peste el. Nu putea să vină inspirația peste el. Și de aceea zice, aduceți un cântăreț cu arfa. Un lucru e sigur. Cântărețul cu arfa nu a venit pentru Dumnezeu. Nu a venit să laude pe Dumnezeu. A venit să cânte ca să asculte Elisei. Și timp ce ascultă, pentru că nu este un secret pentru nimeni astăzi, muzică are un efect asupra sufletului omului. Da? Poate să aibă și efecte pozitive și negative, depinde de muzică. Da? Dar asta e clar, are un efect. Asta nu mai este un secret pentru nimeni. Deci, ar trebui că instrumentul prin care cuvântul avea să vină, prin care mâna Domnului avea să se așeze, să se îndrepte. Problema nu era la Dumnezeu, problema era la instrument. Și problema nu era că instrumentul, canalul, Elisei în acest caz, nu e vorba că nu vroia, dar starea lui nu permitea să se întâmple ce vroia. Ai. De câte ori vrem cu adevărat sincer să vedem mâna lui Dumnezeu, dar nu trebuie doar să dorim sincer. Trebuie să prezentăm, trebuie să oferim, trebuie să dăm condițiile care permit că mâna lui să se manifeste. Ai. Gândește-te puțin, hai să rămân la acest exemplu. Gândește-te că acest împărat merg la război, au o problemă. Dumnezeu are o soluție pentru ei. De fapt, Dumnezeu are chiar mai mult decât problema lor. Ei au venit pentru apă și Dumnezeu avea chiar să le dea izbândă. Pentru că de ce aveau nevoie de apă? Că se duceau la război. Dar Dumnezeu avea să le dea chiar izbândă. Toate aceste lucruri bune pregătite de Dumnezeu, ca să se exprime, ca să vină înspre ei, trebuia să treacă printr-un canal. Și până canalul nu a făcut ce trebuie, mâna Domnului nu a venit. Deci când ne gândim că vrem să vedem mâna Domnului lucrând în viața noastră, există o anumită întrebare crucială. Oare ofer, oare am avut grijă, oare am făcut ce trebuie ca condițiile să fie adunate, ca mâna Domnului să se manifeste? Pentru că nu este înțelept să vrem să vedem mâna lui Dumnezeu și nu înțelegem că acea mâna lui Dumnezeu să se manifeste, există anumite condiții și cerințe. Există anumite împrejurări. Și când Elisei cânta cântărețul cu arfa, Biblia zice, și mâna Domnului a venit peste Elisei. Deci problema nu era la Dumnezeu. Problema nu că Dumnezeu nu avea un răspuns pentru ei. Ba da, avea chiar un răspuns peste așteptările lor. Dar canalul, instrument. Hai repede să-ți dau. Repede, ca mâine să putem înainte. Repede să-ți dau un alt exemplu. Un tată aduce copilul lui la ucenicii lui Hristos. Acum merg în Noul Testament. Aduce copilul lui la ucenicii Domnului Iisus. Și n-au putut să scoată demonul. Când ei îl întreabă pe Domnul Iisus, de ce n-am putut să-l scoatem? Ce zice Domnul? Nu zice, pe nu ați putut, că nu e pentru voi asta. Nu ați putut, lăsați, asta e doar pentru, categoria asta e doar pentru mine. Sau nu zice, nu ați putut pentru că
tatăl copilului nu a fost ce trebuie. Nu? Zice, nu ați putut din cauza necredinței voastre. Unii care le place să scurtături, le place să vorbească în locul lui Dumnezeu, fără Dumnezeu să se exprime. Dacă ar fi trăit în vremurile respective, ar fi zis la ucenici, stați liniștit, dacă nu s-a întâmplat, Dumnezeu știe. Stați liniștit, dacă nu s-a întâmplat, înseamnă că Dumnezeu nu a vrut. Stați liniștit, dacă nu s-a întâmplat, înseamnă că Dumnezeu are alt plan care nu-l știți voi. Poate în anumite circumstanțe e valabil aceste motive care le-am enumerat, dar nu putem să le aplicăm la toate circumstanțele. Că uite, în această împrejurare, Domnul Iisus zice, din cauza necredinței voastre. Și apoi zice, aduceți copilul. Și când vine copil, fi foarte atent acum, când vine copil, Domnul Iisus scoate demon. Asta înseamnă, totdeauna a fost voia lui Dumnezeu ca acest copil să fie liber. De unde știu? Scriptura e foarte clară. Iisus Hristos este reprezentare, manifestarea vizibilă a Dumnezeului invizibil. Iisus Hristos zice, nu fac nimic decât Fiul nu face nimic decât ceea ce îl vede pe Tatăl făcând. Iisus Hristos zice, Tată, fac totdeauna voia ta. Deci este clar, când Domnul Iisus a scos acel demon, era voia lui Dumnezeu. Și totuși această voia lui Dumnezeu, deși ucenicii au încercat, nu s-a întâmplat. Nu pentru că Dumnezeu nu vroia. Problema, instrumentul. Ai. Știu că asta nu ne place, pentru că din Geneza văd un lucru. Omul totdeauna îi place să arunce responsabilitatea la altcineva. Femeia care tu mi-ai dat, îi spune la Dumnezeu, femeia care tu mi-ai dat, cu alte cuvinte, dacă tu nu mi-ar fi dat-o, nu am fi ajuns aici. Totdeauna vrem să aruncăm responsabilitatea asupra lui Dumnezeu. Dumnezeu nu a vrut. N-are cum totdeauna să fie Dumnezeu nu a vrut. N-are cum să fie totdeauna Dumnezeu are alt plan. Uneori trebuie să fim sinceri cu noi. Noi suntem problema. Domnul să ne dea lumină și smerenia să recunoaștem că în multe situații problema e la noi. Dumnezeu să te binecuvinteze.